Bună dimineața! Bine ai venit la ceai! M-am gândit ca în dimineața asta să vorbim despre așteptări. Așteptări de la ceilalți, așteptări ca să vină ceilalți. Ce este cu aceste așteptări? Sunt, pe de-o parte, niște standarde pe care le setăm noi și ceilalți trebuie să se conformeze. Pe de altă parte, sunt niște stări pe care le avem. Această stare de așteptare să se întâmple ceva ce ne așteptăm să se întâmple sau această stare de revendicare cumva a drepturilor care credem noi că ni se cuvin. Și mi se pare că strică foarte mult așteptările pe care le avem de la ceilalți. Ne așteptăm să fie buni, să fie perfecți, să fie implicați, să fie morali, să fie curajoși, să fie înțelegători, să fie înțelegători cu ei înșiși, să se analizeze, să se introspecteze, să fie cum nu poate fi nimeni vreodată sau cum încercăm noi să fim sau cum suntem noi să fie și ceilalți sau cum nu putem noi să fim, ne așteptăm de la ceilalți să fie. De exemplu, vrem ca ceilalți să nu se enerveze și să ne înțeleagă, dar noi facem asta. De exemplu, ne enervăm că se enervează ei și atunci, de fapt, suntem absolut la fel. Sau mai există așteptarea aia pe care o spui. Spui, te aștept. Bine, te aștept. Bine, o să te aștept. Care aduce un fel de control, un fel de presiune. Înseamnă că eu mă aștept ca tu să vii la fix cumva, sau eu mă aștept ca tu să vii așa cum ai promis. Este tot un mod de a impune standardele pe care le avem noi altora. Și nu cred că ne ajută deloc. În primul rând, cu toții avem standarde diferite, pentru că avem valori diferite, pentru că am fost crescuți în mod diferit și avem o încărcătură genetică diferită. Am ținut mai de mult un workshop despre valori și poate fac un clip doar despre asta, dar mi se pare important de văzut că fiecare avem valorile noastre, de exemplu, libertate sau precizie sau perfecțiune sau confort sau calitate, prietenie, tot felul de valori de genul ăsta, pe care le-am adoptat în urma unor experiențe sau a educației primite în familie. Și experiențele și educația, evident că sunt diferite la toți. Iar aceste valori, de fapt, nouă ne aduc lucruri bune, pentru că altfel nu le-am avea. Libertatea ne face să ne simțim noi înșine, puternici și ne aduce idei noi, de exemplu. Dar pentru altcineva, libertatea ar putea să fie ceva de speriat sau poate să o judece, că omul ăla pleacă haihui pe drumuri în loc să stea acasă și să-și vadă de familie sau tot felul de lucruri de genul ăsta. Și ideea este că valorile astea ne aduc beneficii fiecăruia dintre noi și nu putem să pretindem de la alții să aibă aceleași valori ca noi. Și de aici și așteptările. Nu prea avem cum sau nu ne ajută să avem așteptări de la ceilalți pentru că ei sunt diferiți de noi. Și putem să avem standarde, putem să zicem, uite, eu așa aș vrea ca celălalt să se poarte cu mine, să se poarte frumos, empatic, cât se poate, adică în majoritatea cazurilor, să fie interesați de mine, standarde personale putem avea, dar nu ajută să le aplicăm tuturor, pentru că sunt unii oameni care pur și simplu sunt diferiți de noi și atunci ei au dreptul să fie diferiți. Și nu putem să îi judecăm pentru că nu-i cunoaștem. Nu știm prin ce experiențe au trecut ei, prin ce educație, care e materialul lor genetic. Și atunci nu are niciun sens să avem așteptări de la ei. Nici chiar să ne spună care este istoricul lor, pentru că poate nu sunt deschiși și asta e ok. Hai să încercăm să lăsăm așteptările și să nu ne mai judecăm. Ce ziceți?